Bun găsiți, stimați telespectatori, vă spune Teodor Curpaș la o nouă emisiune Oameni și Fapte. Această emisiune, după cum știți, este urmărită de un număr mare de oameni și nu întâmplător. Nu întâmplător pentru că vin și am invitați oameni care sunt de adevăratele, cei care fac bine pentru cei mulți. Astăzi am venit la Medieșaurit, unde, sincer vă spun, bucuria mea este atât de mare că am venit la un om bine cunoscut de mine, în primul rând, și de dumneavoastră, de țară și nu numai. Veți vedea pe parcurs de ce. Este vorba de Silviu Zetea, un primar deosebit. Numele lui este pe buzele multor oameni și culmea în majoritate de bine. Stimate domnule primar, mă bucur pentru revenirea noastră aici, la dumneavoastră, pentru reîntâlnire și iertați-mă, am fost martor, n-am vrut să fiu, dar eram în birou și am văzut cum lucrați cu oamenii. Sunteți un om făcut parcă pentru a lucra cu oamenii. Am văzut un bătrân care a venit și nu l-ați respins deloc, deși noi eram aici. Nu i-a spus nici să aștepte, ci v-ați ocupat de el și l-ați ascultat cu păsul lui, l-ați asigurat că ceea ce a dorit el se rezolvă și l-ați și ascultat cu amintirile lui. Rar, nu mi s-a întâmplat să văd un primar cu atâta bunăvoință și cu bunul simț care vă caracterizează. Să vă țină Dumnezeu năravul și peste 5 ani, când vom reveni televiziunea, aș vrea să văd în mandatul următor, de fapt în final o să vă adresez o întrebare și în mare vă spun de acum, cum va arăta Medieșul Aurit peste 5 ani cât terminați mandatul următor. Domnule primar, vă mulțumesc, sincer, v-ați făcut timp de noi. Aș începe cu începutul. Cum vă simțiți ca primar? Înainte de a vă răspunde, vreau să vă mulțumesc pentru aprecieri. Sunt la superlativ, eu sunt cu picioarele pe pământ, sunt mult mai realist. Odată că reveniți în Medieșaurit și profit de ocazie să-i salut pe cei care urmăresc emisiunea noastră, pentru că am acceptat să discut cu dumneavoastră, nu că ar fi o problemă atât de grea, ci datorită faptului că puneți întrebări pertinente, faceți referire la ceea ce discutăm și nu stabilim dinainte ce vom discuta. Ceea ce mi se pare foarte benefic și întotdeauna așa gândesc că este bine, fiindcă în felul acesta spui ce gândești, n-ai timp să regizezi. Deci sunteți unul dintre cei care nu regizați, ci chiar realizați pe viu emisiunile. Deci, încă o dată salut pe cei care urmăresc emisiunea noastră, iar ca răspuns la întrebarea cum te simți ca primar, ați constatat chiar noastră adineori și bine ați spus, ca primar trebuie să ai în primul rând disponibilitate, să ai înțelegere, să cunoști ceva mai mult decât alții ca să poți să fii în măsură să dai cel puțin o îndrumare, o rezolvare a problemei, chiar și când nu ține de tine rezolvarea acestei sau problemei respective. Fiindcă la primar, cum am mai spus-o de mai multe ori, vin oamenii cu fel de probleme. E ca și cum te duce la stomatolog cu o problemă de apendicită. Și stomatologul trebuie să spună pe undeva că trebuie să mergi în altă direcție să te îndrume. Ei, așa este și primarul. La el vin și cei care au probleme medicale, și cei care au probleme de natură socială, și cei care au probleme administrative și nevoi locale, ca să-și rezolve problema într-un fel oarecare. Și aș spune încă un lucru. Știți dumneavoastră vorba cu tăietura la degetul mic. Fiecare, dacă se zgârie la degetul lui, acel lucru îl doare. Nu îl doare mâna tăiată al altuia. Și niciodată nu poți să motivezi, știi, lăsăm degetul tău la o parte că avem o mână tăiată în altă parte. Nu, pentru că problema lui este degetul lui. Și atunci trebuie să găsești soluții pentru problema lui. Să găsești. Dacă nu le găsești, să le cauți. Revin la ideea de a avea disponibilitate, pentru că nimeni nu este atot cunoscător. Așa este. Domn primar, v-am ascultat și îmi place cum vorbiți. De fapt, vă spun un secret.
câțiva primari din județul ăsta au fost în centrul atenției mele. Și dacă numeri pe degetele de la o mână, dumneavoastră intrați între ăștia. V-am urmărit în diverse emisiuni. Când ați fost față în față cu alți colegi de-ai dumneavoastră, oameni politici, și să știți că vă ridicați deasupra prin felul de a gândi. Îmbinați omul practic, cunoscător al vieții sociale, cu politica. Și știți să o îmbinați foarte bine, nu întâmplător aveți rezultatele astea. Știți că vă invidiază unii. Unii mă invidiază. Apropo, haideți să vă dau, să citesc dintr-un prieten, ca să spun așa, care spunea la un moment dat că pentru felicitări nu trebuie să faci mult, le primești gratis. Pentru invidie trebuie să muncești. Ca să fii invidiat trebuie să ai muncă în spate pentru a fi invidiat. Asta am vrut să și este un mare adevăr în aceste cuvinte. Și eu probabil datorită eforturilor, a muncii mele și în privat, că practic eu mă caracterizez în principal cu ceea ce fac în viața mea privată și ați făcut referire așa voalat la acest lucru. Și în calitatea de primar, nu sunt un primar care își dorește să fie primar, sunt un primar care își dorește să fie în slujba comunității. E o diferență. Unii își doresc doar să fie primar ca să aibă un statut social aparte, alții, și nu sunt caz singular, sunt persoane care doresc să dea înspre comunitate, să vină cu un aport înspre comunitate. Și oricât ar vrea să facă, orice ar vrea să facă, din punctul meu de vedere, un primar nu poate să atingă obiectivele pe care poate și le propune. Că dacă și le și atinge în totalitate, înseamnă că și-a propus prea puțin. Eu sunt în categoria celor care mi-am propus mult mai mult decât ce s-a putut realiza, nu neapărat ce am vrut să realizăm. Interesant. Sunteți exact pe gândirea mea, în sensul că sunteți modelul de om pe care l-aș alege oricând primar. Aș vrea ca în satul mare, până acum sunt vreo 7 candidați, ieri a venit al 7-lea, de la PNCCD, și am fost martor la discuțiile de acolo și mă gândeam, măi, în satul mare ar trebui să fie un primar. Eu nu spun ce calități trebuie să aibă un primar, dar pentru satul mare așa trebuie un om ca dumneavoastră. Mă gândesc aici la Medieș, o localitate cu rezonanță istorică, o localitate care nu poate fi neglijată. În Medieș, un om ca dumneavoastră nu numai că a păstrat tradiția și numele, dar l-a ridicat. L-a ridicat enorm de mult. Numele de Medieș acum este legat de dumneavoastră. Este legat pentru că, vă spun, n-am ce ascunde. Aveți un brand. Lumea, când vorbește de pălinca făcută de dumneavoastră, o leagă și de localitate. Și culmea, am fost la fiul meu în Montreal și am dus o sticlă din asta și am făcut o vizită la un om din primăria din Montreal, un canadian, prieten de-a lui. Mi-am dus și în vitrina lui era sticla dumneavoastră. Și eu am înlemnit și am spus, Mirel, asta e a lui Zetea de la noi. Ce? Hai să-l întreb. Ce? A luat-o din aeroport, că i s-a plăcut, i s-a părut extraordinară și era și cu simbolul țării pe care a vizitat-o și a rămas cu impresii deosebite. Să lăsăm asta. Oricum, vreau să vă întreb, dar să-mi spuneți deschis, așa cum vă cunosc. Sunt oameni aici, în localitate și în comună, care vă opresc pe stradă și vă spune, domnul primar, mulțumesc mult că ați făcut treaba aia. Mulțumesc mult că, uite, acolo deja avem canalizare. Vă mulțumesc mult că avem asfalt până în curte. Vă mulțumesc mult că apa e introdusă și la mine. Au existat oameni din ăștia. Vedeți, sunt și nu sunt puțini. Dar întotdeauna încerc să aduc lucrurile în făgașul lor, în realitatea lor. Eu spun că nici primarul, nici nimeni altcineva nu face. Nu face. Asigură. Da? Deci e o diferență de cel puțin de nuanță. Când spui asigură, te referi la faptul că asiguri condiții ca cineva să facă. Tot ce se realizează într-o comunitate se realizează pe două căi.
din veniturile proprii ale comunei, impozite și taxe, sau din sume atrase. Sumele atrase nu înseamnă că trebuie să țină întotdeauna direcție în primărie ca să semnezi cheltuirea lor. Ele pot să vină prin alte organisme, prin programe naționale de dezvoltare locală, prin programe naționale de dezvoltare rurală, prin grupurile de acțiune locală, prin diferite forme asociative, în care tu, ca autoritate locală, te implici la nivelul la care ai responsabilitate. Și atunci se face de către guvern prin Ministerul Transporturilor tronsonul de drum care ține de Ministerul Transporturilor. Tu trebuie să faci demersurile necesare ca acel cineva să vină să facă acel lucru la tine. Prin Consiliul Județean, acele drumuri care sunt în grija și în administrarea Consiliului Județean, pe care tu nici nu ai voie, conform legii, să intervii. Și atunci, clar, trebuie să iei măsuri, să faci în așa fel, chiar și atunci când nu te înțelegi pe anumite planuri, ca lucru efectiv să fie făcut. Da. Aici e o problemă de abordare, în așa fel încât, indiferent de relația pe care o ai la un moment dat cu cineva, lucru în sine să fie făcut în final. Nu mai contează căile pe care se ajunge la rezolvarea problemei. Și atunci, normal că eu le spun oamenilor, revenind la întrebare, că meritul meu este meritul primarului în virtutea atribuțiilor pe care le are. Nu aduc bani de acasă să fac drumuri, eventual dau un protocol la recepție sau ceva de genul acesta. Sunt lucruri pe care, practic, lumea trebuie să le înțeleagă. Fiecare la locul lui, în funcția lui, are responsabilități, obligații de care se achită mai mult sau mai puțin. Voința trebuie să o ai și atunci sigur realizezi lucruri bune. Sigur, mulți primari sunt primari, dar bugetul, avându-l la dispoziție și la dispoziția Consiliului, îl planifici, îl cheltuiești bine sau rău. Asta e partea cealaltă. Dumneavoastră aveți darul de a gândi din punct de vedere economic, aveți o gândire economică formidabilă și contează enorm. N-aș fi realizat în privat ce am realizat dacă eram risipitor și nu vreau să fiu risipitor nici în primărie, mă refer acum la bugetul comunei, decât în situația în care anumite lucruri nu ai soluții pentru a le rezolva decât mergând pe un făgaș al achizițiilor publice, care nu totdeauna te duce spre prețul cel mai mic, legile sunt de așa natură încât decizia îți este îngrădită, trebuie să mergi pe anumite drumuri bătătorite și făcute de legislație. Că dacă faci o economie, dar nu o faci în condițiile legii, nu mai contează că ai făcut economie, poți fi acuzat de faptul că ai încălcat legea. Și atunci trebuie să fii foarte atent să faci și economie, dar să respecti și legea. Am văzut că îmi răspundeți la întrebări foarte frumos, chiar frumos, și eu n-am vrut să fie întrebare, am vrut să fie o discuție, pentru că la oamenii valoroși nici nu trebuie să le pui întrebări. Domnule primar, bugetul din anul acesta, comparativ cu cel din anul trecut, e mai mare sau mai mic? Aș putea spune că este comparabil, poate chiar ușor mai mare. Și o să vă dau câteva explicații că este bine de știut. Da. Noi, deci practic eu când am venit în 2012 ca primar, am venit pe un buget redus. Cu atât mai mult cu cât aveam și așa numitele arierate, adică datorii ale comunității către diversi furnizori. Primul lucru care a trebuit făcut, și vă dau un singur exemplu ca să se înțeleagă despre ce e vorba, aveam, spre exemplu, grădinița cu program prelungit, o investiție de peste 500.000 de euro, care, după ce a fost construită vreo 3-4 ani, s-a lucrat pe ea, s-a blocat pe partea finală, cum s-ar spune. Am deblocat, am finalizat lucrarea, am pus-o în funcțiune, cu o investiție făcută fără funcționalitate. Deci o mai faci. Și atunci, normal că m-am trezit și în situația să plătesc aproape jumătate din valoare, ceea ce am finalizat și ceea ce rămăsese ca datorie. Ei, am găsit soluția să închid acele arierate, să plătesc acele datorii, cu politica nu numai locală, și politica guvernamentală la acea vreme de a reduce sau de a închide anumite datorii, care erau adresate oarecum tuturor, dar trebuia să știi să faci demersurile necesare. După care am trecut în 2013, când credeam că iau avânt și pot să-mi reglez lucrurile, să-mi creionez propriile inițiative, am fost în situația să corectez anumite inițiative pornite de antecesori. Fiindcă orice mandat, când se termină, nu se termină și inițiativele antecesorilor. Cum mandatul meu când se termină, nu se termină inițiativele mele, ci le va prelua viitorul primar, indiferent cine va fi acela. Și
Și atunci, normal că a trebuit să preiau niște inițiative, să le adaptez noilor nevoi și să le fac după conceptul deja al meu, adică pe o calitate mai aparte, pe o reprezentativitate mai deosebită, să le corelez. În 2013 am fost în situația respectivă și ajung în 2014, că tot trecem în revistă bugetul. În 2014, din păcate, deci 2013 s-a întins până spre 2014. Nu vreau să vorbesc de situația că n-am avut la un moment dat sprijinul multora dintre colegi din Consiliu, care nici nu vreau să mă gândesc la faptul că n-au vrut să mă ajute sau că mai mult poate chiar m-au încurcat. E un aspect pe care nu vreau să-l pun în discuție. Dar ce-i drept, lucrurile au fost mai greoaie. Exact ca și cum vrei să mergi la deal și cineva îți mai trage și frâna de mână. Și totuși mașina a tras, dar a tras mai în forță. Și ajungem la 2014-2015. În 2014-2015, practic a fost acea lege care ne-a lăsat fără buget în 2015, fără sume primite de la bugetul statului. În sensul că ne-au fost alocate frumos, scrie acolo, 0 sume. Ori noi trebuind să funcționăm și pe sume primite de la bugetul statului, din impozitele care mergeau și de la Comuna Medieș-Orit la bugetul centralizat și care trebuia să se întoarcă pe o formulă de calcul. Și am rămas doar pe sumele proprii, pe veniturile proprii, care puteau asigura salariile, funcționarea și poate nici alea pe deplin. Ei, acest 2015, oarecumva, a fost... Numai câteva comune au fost. Comunele mari au fost prejudiciate de acest lucru. Știți că am vrut să vă întreb, cum v-ați descurcat în perioada aia când 4 localități mari, 4 comune mari, au fost, eu spun, date la o parte și nu li s-a dat banii care trebuia și a fost într-o perioadă, eu spun, nu de criză, critică. Critică, bine a spus. Foarte. Vă pot răspunde că a fost o perioadă în care am funcționat și vorba românului, n-am putut construi, dar am curățat prin curte. Deci cam asta a fost perioada respectivă și am încercat să stimulăm într-un fel sau altul pe cei care deja aveau proiecte depuse și mă refer perioada comunei. Iertați-mă, oare a fost o greșeală de calcul sau o gândire proastă a guvernului? Da. A fost, s-au și exprimat în felul că a fost un experiment. Și-au cerut scuze. I-am tras la răspundere ca cetățean, să zic, în cadrul unor manifestări publice, gen Asociația Comunelor și am zis, domnule, dar ne condamnați la regres. Și răspunsul autorităților la acea vreme, a Ministrului de Finanțe în speță, a spus că au gândit că în felul acesta ajută comunele mici. Am zis, da, ajutăm comunele mici, că toți trebuie să fie ajutați, dar nu omorând pe cei mai mari un picuț. Adică nu condamnam pe cei mari să devină nedezvoltați, că doar vrem să-i dezvoltăm pe cei mici. Trebuie să îi ajutăm pe toți să se dezvolte. Și au conștientizat lucrul acesta și au spus că vor reveni la a doua parte a anului ca să dea ce nu am primit. Și aș vrea să punctez că este important. Practic, noi am primit în 2015, în a doua parte a anului, sumele care le-am pierdut, sume pe care nu le-am aruncat, nu le-am cheltuit aiurea la sfârșit de an ca să scăpăm de ele, pentru simplu motiv că am putut să le prezervăm, să le transbordăm pe anul viitor. Și așa au ajuns sumele respective în 2016. Și pot să vă spun că în 2016 n-aș vrea să creadă lumea că e o acțiune electorală. Chiar nu mă interesează din punct de vedere electoral, dar acele sume din 2015 le avem la dispoziție în 2016, motiv pentru care majoritatea sumelor le-am băgat în partea de reparații, întreținere și modernizări drumuri comunale. Va începe o acțiune de reparații pe drumuri, nu intru în detalii, care se va depăși momentul alegerilor și va fi ca vinul pus la rece pentru viitorul primar, în sensul că va avea anumite sume la dispoziție. Spuneți de viitorul primar ca și cum n-ați fi dumneavoastră. Nu se știe, nimeni nu este în situație să cunoască în amănunt voința cetățenilor. Pot fi și eu, îmi păstrez vinul la rece pentru mine în cazul de față. Dar vreau să fac trimitere mai departe la faptul că acele sume au fost prevăzute în direcția drumurilor în principal, pentru a scăpa Medieșul de praf, și în direcția dezvoltării rețelei de apă canal, în special apă cum e Potău, lucrare realizată de către Primăria Medieș-Orit, și din sumele pe care le-am avut la dispoziție, cu un mic aport
așa după ce am făcut investiția din partea altora, dar după ce am făcut investiția, cât s-a făcut în momentul de față, pentru că avem rețeaua de apă, conducta principală dusă până în capătul potăului, sens în care deja se vor putea branșa în perioada următoare oameni la această conductă și vom pune și niște cișmele, fiindcă deja există presiune de apă pe conducta respectivă. Iar pe zona Medieșului mai avem în plan, e autorizată, deja e semnată autorizația încă de la sfârșitul anului trecut, dar n-am și pus-o în practică, extinderea rețelei de apă canal pe zona centrală, bucla pe lângă castel, cum o numim noi, strada Cetății și principală, pentru simplu motiv că avem aici de la școală, corpul 1, corpul 2, sală de sport, grădință cu program prelungit, centru de informare turistică pe care îl recepționăm chiar în cursul zilei de azi, dispensarul uman și alte edificii centrale care nu sunt branșate la rețeaua de apă, cu toate că o avem, și atunci este o obligație și morală, dar și legală și cum vreți ca această zonă centrală să fie racordată la rețeaua de apă canal înaintea extinderii pe toată zona Medieș-Românești a rețelei de apă canal și cu posibilitatea de a merge înspre străzile tot ca buclă Sfântul Ioan și Florilor. Cei din Medieș știu despre ce este vorba, cu interesul de a extinde și rețeaua de gaz și încă multe altele, dar toate legate de infrastructură. Și mai avem pregătite 2 proiecte pe care vrem să le depunem ca soluție de finanțare prin nou PNDR, ca așa e numit, Programul Național de Dezvoltare Rurală, care din moment în moment trebuie să se deschidă ca posibilitate de punere a unor cereri de finanțare. Și aici avem deja pregătit un proiect pe zona centrală a Medieșului și anumite străzi. Este vorba de aproximativ 7 km, 6 km și ceva de străzi asfaltate de data aceasta, cu valoare de 999,9, să zic așa, mii de euro, adică proiectul poate fi până într-1 milion de euro. Și mai avem pregătit încă un proiect ca studiu de fezabilitate în prima fază, pentru 10 km de drum, este exact în direcția unde a fost bătrânul, de unde e bătrânul care a fost înainte. E vorba de intrarea în vii, în râturile Medieșului, viile Medieșului cu ieșire la Tufoasa, cum se știe, înspre orașul nou. Acolo e într-un son de 10 km, unde ținem proiectul în așteptare pentru o variantă prin PNDL, Programul Național de Dezvoltare Locală. Sunt lucruri care stau în așteptarea momentului deschiderii liniilor de finanțare. Cu alte cuvinte, avem pregătite proiecte proprii pe noua finanțare europeană, avem soluții proprii din bugetul local extins pe oarecumva întreținerea drumurilor, tratamente asfaltice simple ca să scăpăm în primul rând Medieșul de praf. Există proiectul de extindere rețea pe canal în Medieș Aurit ca și centru de comună și Românești, fiindcă se încadrează în localitățile peste 2000 de locuitori și faza a doua a master planului Asociației de Dezvoltare Intracomunitară la nivel de județ, și cu extinderea în Potău și Băbășești doar a rețelei de apă în momentul de față, care este extra master plan. Deci sunt niște intenții majore peste care se suprapune un lucru extrem de important și nu mă opresc până nu vă spun lucrul acesta, faptul că Medieș Aurit cred că este printre puținele cazuri, dacă nu caz singular, unde pe nou cod fiscal am redus impozitele la persoane fizice la minim posibil, adică 0,08% pe valoarea de impozitare, ceea ce înseamnă de fapt o scădere cu câțiva lei impozitul pe casă, să zic așa, iar la persoane juridice din 2012 până în prezent, în mandatul meu, în cei 3 ani și ceva, am redus impozitul de la 1,5 la 0,5% pe investiții, adică pe partea de clădiri, ceea ce înseamnă o reducere de 66,6%, deci o treime a rămas impozitul la persoane juridice față de cât l-am preluat. Este un mare ajutor. În condiția în care în cifre absolute nu avem pierderi. Da. Deci se crește baza de impozitare și probabil o să discutăm până la finalul interviului și despre cea mai mare investiție care se va face în județul Satu Mare și aia se va întâmpla la Medieș în perioada următoare. Domnul primar, dacă ați observat, nu v-am întrerupt. Nici nu v-am lăsat, că erau prea importante lucrurile acestea. Chiar, era un păcat să vă întrerup, pentru că n-am întâlnit încă o gândire despre prezent și viitor
pentru o comună atât de mare cum este Medieș și Aurit. Eu sunt curios din fire în general și pun întrebări și puțin mai deplasate. Și v-aș întreba, eu știu că sunteți un primar de excepție. Sincer vă spun, un primar care se gândește tot timpul la oameni. Mi-a plăcut că în gândirea dumneavoastră omul este în centrul atenției. Și primarul trebuie să fie, așa cum spunea Înalt Preasfințitul într-o emisiune recentă, poporul este suveran și noi suntem sclavii, suntem servitorii poporului. La dumneavoastră se potrivește teribil. Îi slujiți pe oamenii ăștia din comuna Medieș și Aurit și să fie mândri că au un om care îi iubește atât de mult. Vreau să vă spun, domnul primar, că sunteți un primar de excepție, sunteți un familist extraordinar, sunteți un tată extraordinar. Apropo, ce fac copiii, fiica și fiul dumneavoastră? Vă întreb pentru că lumina ochilor, oricum ați vrea, este copilul. Și știu că ați avut așa o mândrie pentru reușita lor. Sunteți mulțumit de ei? Faptul că mi-am anunțat intenția de a mai candida pentru un mandat, deși inițial nu mi-am dorit acest lucru și nu ascund acest fapt. Îmi place să lucrez cu oamenii, îmi place să fiu în slujba comunității. Am anunțat candidatura pentru încă un mandat. Nu vreau să fiu înțeles greșit, tocmai pentru că îmi place ce fac. Dar acest lucru n-ar fi fost posibil dacă, așa cum spuneți dumneavoastră, în plan privat nu au fi evoluat sau n-ar fi evoluat familia. Băiatul, fetița, soția nu pot să o pun departe, fiindcă ea este un sprijin. Un nume extraordinar, cum spune Înalt Preasfințitul, Teodora. Da, aveți și dumneavoastră numele de Teodor, așa că aveți afinitate față de nume. Da. Și revin, clar sunt foarte mulțumit de ceea ce fac copiii mei în momentul de față. Băiatul în ultimul timp și-a dezvoltat, pe lângă faptul că este administratorul firmei mele, eu neavând posibilitatea să fiu administrator în calitate de primar, și-a dezvoltat și o proprie afacere pornită de către el, susținută de către el. Noi stăm doar în garanție, ca să spun așa, dacă cumva n-ar merge lucrurile chiar cum trebuie, să putem să intervenim. Dar îi aparține în totalitate. Și este vorba despre o locație de alimentație publică, un restaurant în centrul vechi al orașului Baia Mare. Acolo cu un om care e specialist, da. Iacob de la Miorița. Am rămas impresionat de tot ce am văzut. Este cu totul altfel. E altceva. Cu nimic din țară. E altceva, este exact. Altceva. Deci noi ne punem amprenta personală. Eu felicit, n-am apucat să vorbesc cu dumnealui, că nu era acolo, dar ne-am simțit foarte bine și am admirat tot ce a făcut. Este cu gust și merge pe o linie care păstrează o tradiție. Originea activității de bază. Este ceva și pot să vă spun că un tânăr la 20 și ceva al orașului Baia Mare. Un tânăr la 20 și ceva de ani, după un an și ceva, aproape 2 ani de când a deschis acel loc, are aprecieri de genul celor pe care le spuneți dumneavoastră și acel loc a devenit un loc de referință în Baia Mare. Așa deci nu e puțin lucru pentru un tânăr să reușească această performanță. Vă spun, prin forțe proprii, noi stând doar în garanție, în spatele lui, dacă e nevoie. Se pare că până în momentul de față n-a fost nevoie. Iar în ce o privește pe fiica mea, ea s-a căsătorit în anul trecut, deja este vorba aceea la casa ei, lucrează în firma alături de noi și pot să vă spun că o văd împlinită și are o satisfacție în ceea ce face. Normal că în cadrul firmei mele există o lejeritate în activitatea proprie a firmei, ceea ce face ca lucrurile să fie și mai plăcute și vor deveni din ce în ce mai plăcute. Toate aceste aspecte mă motivează pe mine să pot să îmi văd de activitatea de primar. Nu mă dezic de partea de creativitate, de partea de lucruri care stau exclusiv în cârca mea, să spun pe românește, legat de ce se întâmplă în zona aceea, fiindcă eu recunosc, de acolo trăiesc, nu de aici. Așa este. Așa este. Este și un noroc. De fapt, în familia dumneavoastră
educația n-a avut secrete. Și asta se vede pentru că am auzit de băiat, întâmplarea a fost în Baia Mare, am întrebat unde este localul și vai, dar nu știți, după colț nu știu unde, uitați acolo în centru, în giratoriu, imediat pe partea stângă cum mergi pe stradă. M-a uimit că am întrebat un om la întâmplare și îmi spunea, e cunoscut, aveți dreptate și vă urmează cu prisosință și are un model. Deși nu ne-am propus să vorbim aici de familie, dar fiecare persoană publică trebuie să fie văzută și prin prisma vieții lui de familie. Altfel nu știi cine e, ce gândește. Emisiunea asta prezintă omul adevărat cu faptele lui. Apropo, fac o paranteză. Tot pe știre acum deplasarea președintelui Statelor Unite în Cuba. Da. Cred că toată lumea s-a uitat acolo că a fost prezent cu soția și cu copii. Deci familia e nucleul de bază a societății. Nu știu de ce noi ne-am ferit să vorbim de familie sau de ceea ce reprezintă familia la urma urmei. Ce frumoasă primire a făcut la toată familia, cu venit și fetele și ei toți cu umbrele. Și se spunea că își duce singur umbrela. Asta e altă poveste, nu vreau să intru în detaliile evenimentului. Eu m-am referit la familie ca celulă. E adevărat. Familia înseamnă pentru fiecare... Dacă n-ai afinități, dacă nu ești familist, dacă nu gândești pentru familie, cum poți să gândești pentru mai mult? Că n-ai simțul acela pentru a face și pentru altcineva, pentru a crea ceva și pentru altcineva. Dacă ești numai singur, ești individualist. Domnul primar, v-ați făcut o familie foarte mare, o altă familie, care e comună asta. Eu sper să aveți dreptate. Să știți că eu vorbesc cu oamenii, eu mă întâlnesc cu oamenii și să știți că oamenii îmi spun mie direct ce au de spus, mă cunosc bine și eu mă bucur că oamenii mi se adresează. N-am auzit cuvinte rele spunându-se despre dumneavoastră. Vă apreciază lumea. Chiar dacă dumneavoastră nu știți și nu vă mulțumesc... Dar să nu credeți că n-am și dușmani, că cine are dușmani are valoare. Cum să nu? Toată lumea are. Că un om valoros nu poate să nu fie invidiat. Dar oamenii, acolo în sufletul lor, sunt mulțumiți că ați făcut multe lucruri. Oamenii onești înțeleg. Domnul primar, care este acțiunea pe care ați făcut-o? Că multe ați făcut, dar cea care v-a adus o satisfacție extraordinară și a lăsat amprente pe sufletul dumneavoastră și o mulțumire fantastică pentru că ați reușit să mulțumiți o masă mare de oameni. O activitate în decursul anilor, în 4 ani, aproape 4 ani, dacă am pune pe hârtie în ordine așa, ar fi nu știu câte coli, câte acțiuni ați făcut. Dintre alea, care este cea pentru care v-ați bătut mult, ați bătut la ușile multora și ați reușit în final să o duceți la capăt? E greu de exemplificat printr-o acțiune singulară. Da. Fiindcă dacă am relua și am spune de la Festivalul Prunelor, Festivalul Rozmarin în Colțul Mesei, Festivalul Multiculturalității pe care vreau să-l organizez dacă o să fiu în situația de a mai organiza, faptul că Medieșul deja este cunoscut nu numai pentru simplu motiv că se fac lucruri bune aici și nu mă refer numai la ce fac eu în privat, ci pentru faptul că m-am prezentat în multe locuri în afara județului, lumea n-are de unde să știe, în momente în care, de exemplu, se discuta la o conferință la București pe tratatul bilateral între Uniunea Europeană și Statele Unite, Medieșul a fost amintit într-un astfel de context. Într-o conferință, TTIP, așa se numește, Tratatul Transatlantic, de cooperare între Uniunea Europeană și Statele Unite. Și Medieșul a fost amintit acolo. Și am fost prezent la acea manifestare. Eu cred că lucrurile acestea pun Medieșul din ce în ce mai mult pe harta țării. Am spus tot timpul că Medieșul Aurit are 3 etape istorice principale. Etapa dacică, cuptoarele dacice, și nu discut despre acea perioadă. Etapa sau perioada medievală, perioada de când e cunoscut Medieșul, de la 1271, cele 5 scrisori papale de la Vatican,
că ar fi aparținut unui oarecare Simeon pe vremuri, sunt lucruri pe care nici medieșenii nu le știu și este o perioadă importantă a Medieșului când el a fost în plină prosperitate. Zona aceasta a fost o zonă de prosperitate despre care se poate discuta mult, e un reper în timp și zic perioada contemporană, perioada modernă, în care Medieșul iar se identifică în timp prin ceea ce se întâmplă în Medieș și ce se va întâmpla și pe viitor și o să ajungem iar la investiția care urmează. Și atunci toate lucrurile acestea au făcut ca să se vorbească despre Medieș Aurit. Eu nu zic doar Medieș despre Medieș, Medieș Aurit, numele întreg este Medieș Aurit. A lăsa aurit pe din afară e o greșeală. Auritul acesta înseamnă mult în subconștientul celor care aud. Medieșul Aurit. De ce o fi auritoare? Pentru bunătatea oamenilor, pentru prosperitate, pentru ce? Și omul își pune întrebarea. Sunt mesaje subliminale pe care noi nu le conștientizăm, dar ele au efect. Și dacă ar fi să revin la întrebarea noastră, care ar fi satisfacția și care e lucru pe care îl cred eu că l-am făcut cel mai bine, este exact lucru care nu se vede în prima fază. Faptul că Medieșul a devenit din ce în ce mai cunoscut și că îmi amintesc, în urmă cu ani, când mă întrebau colegii mei de facultate unde te-ai stabilit, pe unde ești, și spuneam în Medieș Aurit, deși erau din Baia Mare și treceau tot timpul prin Medieș pe la Iojip, mă întrebau, dar unde e Medieșul ăsta? De parcă ar fi fost în vârf de munte. Și eram frustrat, eram supărat pentru chestia asta, că m-am stabilit într-un loc despre care nu se știe. Ei, și revin, și atunci cred că cel mai mare aport pe care l-am putut eu aduce și care nu se vede, nu e partea de drumuri, deși drumurile mi le-am dorit, indiferent cine ce merite au, mi le-am dorit și uite că s-au realizat. Cele de legătură, în principal. Sunt multe alte drumuri care trebuie să făcute și zic, nu acesta este principala realizare, ci cea pe care v-am enunțat-o, anume acea care nu se vede, faptul că Medieșul este din ce în ce mai mult pe buzele multora dintre cei care vorbesc despre România. Vă mai dau un exemplu, că de ce să nu o fac? A spune un adevăr nu înseamnă a face promovare într-o anume formă. Știți foarte bine că reprezint județul Satu Mare în calitate de președinte a Asociației Comunelor, filiala județului Satu Mare, în Asociația Comunelor la nivel național. În această asociație fac parte practic toate comunele, cotizanții, știți că nu toți își plătesc la timp, dar sunt în jur de 2800 de membri. În momentul în care ne adunăm la adunările generale, participăm cam peste 5-600 până la 700 de primari. Deci, să fie 500. În astfel de momente se decernează anumite trofee pentru anumite activități. La momentul acesta sunt trofeul Corneliu Leu, e vorba despre un scriitor, trofeul Ivan Pațaichin, din punct de vedere sportiv, deci, vă dați seama, Ivan Pațaichin este oarecumva Nadia Comăneci. Este o valoare a sportului. Trofeul Nicolae Sabău pentru dezvoltarea civilizației rurale, pentru că Nicolae Sabău este o valoare culturală și vine din partea noastră. Și aici pot să spun că în anul acesta mi s-a decernat și mie trofeul Nicolae Sabău, poate pentru mai multe lucruri, dar care este de fapt oarecumva adresat oamenilor din Medieș Aurit, nu mie neapărat ca primar. Și ajung la ceea ce vreau să spun. Din acest an s-a hotărât în adunarea generală și va deveni cuprins în statutul asociației încă un trofeu la nivel național, care se va acorda pentru promovarea zonei. Promovare, pentru modul în care un primar reușește să scoată în evidență, să promoveze o zonă ca fiind de interes turistic, economic, așa mai departe. Nu e întâmplare trofeul. Și acel trofeu îmi poartă numele. E ceea ce fac eu. Opa. Și eu zic încă o dată, trofeul vine din Medieș Aurit. Întâmplător poartă numele meu, dar eu nu voi trăi veșnic. El va rămâne. El va rămâne. Și e încă o formă în care practic aduci Medieșul pe buzele tuturor. Toți cei prezenți, toți primarii de comune din țară, deja știu că există Medieș Aurit. Da. Noi nu știm care e a doua mea comună din nu știu ce parte a țării, dar toți au aflat de Medieș Aurit prin prisma acestui trofeu. Cu alte cuvinte, e are cumva un transfer de notorietate.
Deci e bine când poți tu să transferi înspre comunitate, nu să iei doar de la comunitate notorietate. Deci cam astea sunt lucrurile care îmi dau mie satisfacție și care nu se văd, dar istoria le va consemna. Așa este, să știți că înseamnă foarte mult. Ați lăsat multe lucruri practice pentru oameni utile, dar partea aceasta, nu știu care primar din județ se poate lăuda cu așa ceva. Eu nu o iau ca laudă, e o relatare a unui adevăr, a realității. Este o treabă, se vorbește despre localitate la nivel de țară și spuneam eu la început, fără să discutăm, nu numai în țară, ci și în afară. E un lucru formidabil. E aspectul celălalt. Este un lucru extraordinar. Domnul primar, vorbeați de o investiție mare. Da. Vă iau vorba din gură, cum se spune, și pot să vă spun, deja s-a transmis pe canalele media faptul că în Medieș Aurit urmează o investiție mare, dar o să vă relatez mai pe scurt, totuși suficient de pe înțelesul tuturor, ca lumea să afle oarecumva aproape de la sursă, dacă nu chiar de la sursă, informația reală. E vorba despre un holding, sunt mai multe firme care formează un holding și care au investiții în toată lumea. În momentul de față, acest holding are o fabrică de aeronautică, elemente de aeronautică, componente de avioane pentru Airbus și Boeing în zona Dumbrăvița, localitatea Dumbrăvița, lângă Baia Mare. Au răzuit, ca să zic așa, un vârf de deal și au făcut acolo o fabrică, o investiție de peste 100-120 de milioane de euro, unde lucrează în jur de 1000 de muncitori, să numesc așa. Deci 1000 de oameni și-au găsit loc de muncă acolo, din care în jur de 400 sunt din localitatea Dumbrăvița. Deci 400 sunt localnici și încă vreo 600 sunt din zona limitrofă, Baia Mare și așa mai departe. Ei, același patronat, aceeași, să zic, acționariat, are un grup de firme, deci în cadrul grupurilor de firme are și firma Alumenziken, așa se numește, care are o soră geamănă cu ce se va face aici, o soră în Elveția. Deci ce se face în Elveția în momentul de față, unde există o fabrică similară, se va face în Medieș Aurit. În Medieș Aurit este etapa a doua a investițiilor, începute în urmă cu 7-8 ani, în zona Baia Mare. Și această investiție, pentru început, va fi undeva la valoarea de aproximativ 50 de milioane de euro. O să vă arăt și câteva imagini despre cum o să arate dumneavoastră, nu neapărat trebuie să le și prezentăm pe cameră. Și ea va începe în cursul anului acesta, prin organizare de șantier, în momentul de față se lucrează la partea topografică, comasarea terenurilor cumpărate către ei în zona gării, și după care vine faza de certificat de urbanism, autorizații, toate celelalte pregătite în paralel, cu înființarea sediului lor provizoriu undeva în zona de centru a Comunei Medieș Aurit, pentru a putea prelua sau avea deja legătura cu cei care vor fi doritori să intre în contact și probabil vor dori un loc de muncă în cadrul acestei investiții, fabrici. Ea se va derula ca investiție undeva prin 2016, 2017 și în 2018 ar putea intra în producție. Fiindcă câți salariați? Pentru început ar fi în jur de 300 de persoane. Eu prevăd că se va urca undeva la 4-500, dar pentru început ei au anunțat că undeva la un 300 de persoane vor avea nevoie ca și angajați, cu precizarea că fabrica va folosi înaltă tehnologie. Deci nu doar montarea tehnicii a utilajelor, să vă închipuiți că eu zic fără impact de mediu. Deși vor face topitorie, să nu se înțeleagă sistemul ăla de topire cu nisip, sunt matrițe metalice unde electric se topesc materialele și se laminează și se prelucrează prin tot felul de tratamente în dur aluminiu și aici la Medieș Aurit se vor face de fapt elemente pentru aeronautică și automotiv, cum se numesc altfel, adică și pentru industria auto și pentru industria aeronautică și poate și pentru alte zone unde e necesar elemente din dur aluminiu. E o investiție care va pune din nou Medieșul pe harta lumii. Cum să nu? Și fiindcă asigură locuri de muncă. Pornim de la locuri de muncă, la impozite și taxe locale, a se vedea că
efectul reducerii impozitelor taxelor locale duce și la mărirea bazei de impozitare și în cifra absolută tu de fapt câștigi. Crește bugetul teribil. Atragi investițiile și, foarte important, acest concern, această firmă, are exemplu de la Dumbrăvița prin care ei arată că se implică în viața comunității, sprijină comunitatea locală, sprijină școala, sprijină cultele. Deci ei chiar se implică în viața comunității fără să nu-și doresc implicare politică și nu-și dorește ca nimeni să se folosească cumva din punct de vedere politic de ei. Ceea ce am apreciat foarte mult și ultimul care mi-aș dori un beneficiu politic de pe urma lor. Dar nici nu poți să nu spui adevărul, să nu spui ceea ce se va realiza. Nu spun care e meritul meu acolo. Eu zic că meritul meu este că sunt primar în momentul de față. Restul să gândească alții. Sunteți foarte modest, domnul primar, însă investiția despre care ați vorbit aduce multă lumină, aduce pentru județ, pentru țară un lucru extraordinar, trebuie să fii numai răuvoitor, să nu-ți dai seama ce... Interesant. Când vorbesc despre alți primari sau cu alți primari, n-am întâlnit o gândire economică atât de puternică pentru oameni, o întindere de mână, o relație pe care o faceți prin personalitatea dumneavoastră în folosul oamenilor, a creșterii bugetului, a nivelului de trai, se scade automat taxe și impozite, e un lucru extraordinar. Păi îți asumi în primă fază o pierdere a unor bani din bugetul local. Și primarii de regulă sau cei care vin la un birou și la o semnătură se gândesc să fie pușcurița cât mai plină. Și zice, cum poți să faci de pe scaunul de primar să ai bani de cheltuit? Simplu, pui încă o taxă în plus, un impozit mai mare. Fără să te gândești că cel care îl plătește la rândul lui are nevoie și el să plătească mai puțin, că poate ar face și el ceva. Și atunci eu aici mă pun pe scaunul acesta și spun, ca primar am nevoie. Iau celălalt scaun, mă pun dincolo și sunt cetățeanul care am pretenții de la primar sau mă uit în oglindă. Și tratez lucrurile, le pun undeva la mijloc, în beneficiul tuturor. Domnul primar, ne apropiem de finalul așa repede. Nici nu știu cum a trecut, vă rog să mă credeți. Ce vreau să vă spun? M-ați fermecat cu gândurile serioase pe care le aveți, n-am spus bancuri și minciuni, nu ne-am lăudat, ci am spus niște realități. Știți cum se spune, mă scuzați că vă întrerup, cea mai bună minciună este adevărul. Și când spui adevărul, cu orice cuvinte îl spui același lucru. Adevărul este adevăr, nu se mai votează. Exact. Pe dumneavoastră, în schimb, o să vă voteze oamenii. Chiar în urma acestor adevăruri, trebuie să fii bolnav, bătut în cap, să nu-ți dai seama că omul acesta pe care l-am lângă mine, Zetea Silviu, este omul care îi iubește pe cei din jur. Mă scuzați că vă întrerup, că nu vreau să ajungeți chiar la final fără să fac o apreciere. Dacă m-ați fi întrebat ce îmi reproșez cel mai mult în momentul de față, îmi pun eu întrebarea, poate că îmi reproșez faptul că n-am fost suficient de explicit, că nu m-am gândit că alții dezinformează și transmit la oameni tot felul de neadevăruri și eu să mă duc tot timpul să comunic, să dezmint. Dar nici nu mă caracterizează a îndrepta minciuni sau lucruri care nu sunt adevăruri. Și atunci am zis că, din punctul meu de vedere, fiecare are cap pe umeri și seara la cina de sfârșit de zi în familie poate să discute adevărul fără influența politică a celor care îi indoctrinează. M-am bazat pe acest lucru și sper să nu fi greșit și dovada că n-am greșit va fi dată în 5 iunie. Așa este. Să știți că așteptăm acest 5 iunie, mai ales că acum deviez puțin de la subiectul pe care l-am urmărit cu dumneavoastră. Eu sunt supărat pe parlamentarii noștri care au votat și au ridicat mâna ca primari să fie aleși din primul tur. Pentru județul Satu Mare este un dezastru. Eu n-am nimic cu ungurii, îi apreciez că se organizați, dar foarte multe localități, multe comune din județ vor avea primari unguri și va conduce minoritatea. Pentru că din primul tur partidele românești își spun 5-6 candidează și el vine singur.
și ăsta cu un procent mai mic de 12% poate să fie primar. Eu v-aș completa, dacă îmi permiteți, și cu toate că se spune că un singur tur avantajează primarul în funcție, că se spune chestia asta și poate fi un adevăr, nu m-am bazat niciodată pe lucrul acesta și mi-am exprimat public poziția, exact ca așa noastră, că mi se părea normal să fie din 2 tururi, pentru simplu motiv că odată avea reprezentativitate mai mare, a doua oară intrai în competiție și puteai să arăți mai multe despre ceea ce vrei să faci și intri în final între 2 acolo care sunt mai potenți, să zic așa. Da. Și probabil nu sunt nici suficient de sportivi parlamentari aceștia ca să-și dea seama că și în sport meciurile au de regulă 2 reprize. Categoric. Deci nu poți să joci o singură repriză și să fii câștigător într-un fel sau altul. Și toate lucrurile astea pot duce și la interpretarea aceasta pe care ați dat-o noastră, ușor diferențiată în sensul că noi sau voi sau unii sau alții, când dacă ar fi fost în 2 tururi, n-ar mai fi existat discuțiile astea că ești român, că ești ungur, că ești german, că ești țigan sau rom sau francez sau ce ori fi spunând lucruri pe nume. Dar au generat o discuție, o polemică și în direcția aceasta, tocmai datorită acestui interes de a avea primar din turul 1 și nu ascundem, a fost un interes pur electoral, ieșit din calculele unora sau altora dintre partide. Și aici nu menajez pe niciunul dintre ele. Așa este. Domnul primar, nu v-am întrebat un lucru și n-aș vrea să trec. Veniți în fiecare zi la servici, vă întâlniți cu oamenii, aveți pe o hârtie a dumneavoastră, într-un carnet, ce probleme aveți pentru ziua respectivă, pentru o săptămână, pentru o lună, pentru un trimestru, pentru un an. Aveți un plan extraordinar. Sunteți un om foarte calculat, drămuit și poate că rezultatele vin din faptul că sunteți ordonat dumneavoastră. De multe ori nu realizați ce v-ați planificat în ziua aia, ci mai multe. Că apar, cum am găsit eu un om intrat aici peste noi și a venit direct la dumneavoastră. Și nu i-a spus decât l-ați ascultat, l-ați asigurat și ați avut răbdare. Știți cum e la primărie, iar vă întreb, ca la târg. Planul de acasă nu se potrivește cu cel din târg și trebuie să te adaptezi. Totuși, într-o zi obișnuită, ce vă aduce satisfacție? Deci și satisfacții și insatisfacții. Nu, eu vreau numai satisfacție. Eu încep cu insatisfacțiile. Am refuzat să discut. Da, eu privesc realitatea și întotdeauna mă uit la partea care nu-mi place și pe urmă o scot în evidență pe aia care îmi place. Vă rog. Insatisfacțiile sunt atunci când vine un om cu o problemă, el se așteaptă să o rezolvi și nu stă în competența ta. Mai e o satisfacție atunci când stă în competența ta, dar nu depinde integral de tine și ești nevoit să amâni rezultatul. Asta se vedea fondul funciar, legea 165, care a blocat mai mult de un an jumate punerile în posesie, omul neștiind că de fapt tu n-ai voie să faci puneri în posesie, că legea te împiedică, el spunea, dar ăștia nu mai lucră, ce treabă au de nu ne fac titluri de proprietate? Deci al doilea aspect. Și satisfacția o am, și din ce în ce mai mult abordez lucrurile direct, atunci când îi spui omului soluția, mă refer la raporturile cu oamenii, iar când întrevăd un răspuns nefavorabil, îl întreb, dom'le, chiar vrei să cunoști adevărul și să nu mai umbli pe la ușile primarului că și azi ai primit răspunsul ăsta și mâine și peste o săptămână, doar că o să-l înjuri peste o săptămână în loc să-l înjuri acum? Ei, dacă vrei, eu îți dau soluția să-l înjuri acum și scap mai repede de problemă. Și unii chiar înțeleg că, dom'le, mai bine să cunoști adevărul decât să fii dus, vorba aceea de nas. Ei, ăsta e un aspect că sunt oameni care înțeleg, deși își schimbă fața când răspunsul nu e favorabil, totuși vezi că au o mulțumire. Sunt și care să duc, nu înțeleg, asta e adevărul, dar adevărul și supără câteodată. Iar satisfacțiile majore sunt atunci când văd fețele oamenilor pe drum, nu neapărat în primărie, că aici toată lumea vine și dintre 10 care te salută cu bună ziua sau cum or zice domnul primar, 9 îți cer ceva. Și poate unul te salută doar. Dar ceilalți pe care îi întâlnești și vezi zâmbetul din colțul buzei, privirea, un pic de psihologie mai știm și unii alții dintre noi și știm când un salut e forțat sau e fățarnic sau când unul e chiar sincer și îți transmite o mulțumire non-verbală. Ei, eu am început și știu să citesc și știu că sunt oameni care
nu-ți mulțumesc pentru ce ai făcut, ci pentru ceea ce încerci să faci și pentru ceea ce ai reușit sau ceea ce n-ai reușit, dar dorești. Și atunci simt o satisfacție, simt că merită să stai pe funcția de primar dacă și cetățenii doresc și nu mergi cu sentimentul gusto amar că dacă n-ai rezolvat ceva, toată lumea o să te arete cu degetul că n-ai rezolvat, neștiind că de fapt n-ai putut să rezolvi. Deci cam astea satisfacțiile. Mulțumesc tare mult. Dar trebuie să fie în balans. Nu poți să ai numai satisfacții fără să ai și insatisfacții. Domnul primar, nu știu câți v-au mulțumit dintre oamenii cu care lucrați, nu știu câți șefi Nu aștept mulțumiri. Nu aștept mulțumiri. Dar eu, dați-mi voie în numele lor și în numele lucrurilor bune pe care le faceți pentru noi, pentru că intru și eu beneficiar în multe lucruri ce faceți, am și eu mândria mea de cetățean al județului și știu că într-o localitate din județul nostru intru și eu că se vorbește de noi, de ăștia din județ. Bine ar fi fiecare primar să aibă o chestie din asta. Și cu timpul poate vor avea. Vă mulțumesc eu pentru tot ce faceți și dacă aș avea putere să le spun la locuitorii de pe raza comunei să fie în jurul dumneavoastră, pentru că dumneavoastră sunteți cu ei, într-adevăr, n-ați făcut altceva decât ați vorbit despre situația lor. Prin tot ce mi-ați vorbit. Înseamnă că iubiți și vreau ca această iubire să fie reciprocă. Dacă ar trebui să votez, și vă dau votul de pe acum. Mulțumesc, dar nu vorbim de votări. Da, de ce? Pentru că nu e pe campanie, pot să vorbesc. Știți, mă scuzați că vă întreb, că îmi vine așa în minte o idee. Eu apreciez a noastră că folosiți foarte mult cuvântul iubire. Iubirea e relativă. Iubirea e odată iubirea de familie, iubirea de aproape și așa mai departe. Da, înaintea iubirii, până și în familie, ca să existe iubire, dacă vorbim despre iubire, în primul rând trebuie să existe respect. Deci eu ceea ce încerc să arăt oamenilor din Medieș, că îi respect. Și dacă ei îmi întorc respectul pe care eu îl acord, pentru mine e suficient. Eu vă respect foarte mult, pentru că și dumneavoastră mă respectați pe mine. De când vă cunosc, n-a existat decât un respect reciproc. Este vorba de educație și eu astăzi am vorbit cu un primar care are educație suficientă, chiar suficientă, un om care iubește oamenii și scopul acestei emisiuni este să arăt și să găsesc oameni care fac lucruri bune pentru oameni. Domnul primar, vreau să închei emisiunea mulțumindu-vă, să vă doresc succes în tot ce faceți, pentru că meritați din plin, să aveți mulți prieteni și când aveți mulți, mai numărați odată și când rămân atâția câte degete sunt la o mână, să mă introduceți și pe mine printre ei și dacă vreți și această televiziune de Nord-Vest, care adună oamenii buni în jurul televiziunii. Sunteți unul dintre aceștia. Aș vrea să închei cu o întrebare la care să nu-mi răspundeți, dar care implicit le adresez telespectatorilor. Atunci dați-mi voie să închei eu înainte de a pune întrebarea, dacă nu vreți să vă răspund, prin a vă mulțumi pentru faptul că ne onorați cu prezența. Oricum sunteți între prietenii aceia care știu să aprecieze adevărul și eu consider pe toți cei din jurul meu prieteni, cât de sinceri unii sau alții nici nu mă interesează, că atunci deja intrăm pe alt teren. Vreau încă o dată să le mulțumesc celor care ne urmăresc, care vă urmăresc emisiunea și să gândească, să se uite în profunzimea acestui interviu și a altora și nu doar la suprafața cuvintelor și acest lucru îl vor putea face când vorba aceea se uită în oglindă, când stau la masa de seară și când meditează mai profund la spusele unora sau altora. Să vadă ce este adevăr și ce este suprafață. Cam asta aș dori eu, discernământ la urma urmei și respect. Și pentru asta mulțumesc tuturor și vă mulțumesc și noastră și vă las să puneți întrebarea acea retorică. V-aș întreba, dacă ați ști cât mai aveți de trăit, ce ați face să fiți fericit? Stimați telespectatori, vă întreb și meditați mult asupra acestei întrebări. Dacă ați ști cât mai aveți de trăit, ce ați face să fiți fericit? Până la o nouă întâlnire, Teodor Curpaș vă spune la bună revedere!